lansez o super ofertă. Becuri H7, echivalentul la 100 de W cu cambus la doar 69 de lei cu 12.000 de lumeni. Da? Și uite-te încă o dată cum se vede. Da? Și e pe un singur bec. Da? Asta prin și lumina, să vezi cum se vede și pe cu lumina. Hai. Așa. Încă o dată. Ia uite. Ce mai avei, frate? La 69 de lei, 12.000 de lumeni, echivalentul la 100 de W putere, da? Deci asta nu înseamnă că arde. Din contră, consum foarte mic la mașină. Deci nu-ți vine factura mare. Ha, pa!